Dacă vorbim despre alimentație, la nivel mondial s-a stabilit o ordine, să spunem, a unor tipuri de diete, a unor diete care sunt de respectat atunci când vrem să prevenim sau când vrem să tratăm un accident vascular. Și aici o să mă refer la dieta care urmărește reducerea cantității de sare din alimentație, pentru că se știe foarte bine că sodiul, la sodiu mă refer, din sarea cu sodiu, este unul dintre inamicii sănătății cardiovasculare. Dacă recomandarea Organizației Mondiale a Sănătății este de 5 grame de sare pe zi, adică de 2,7 grame de sodiu pe zi, atunci aceste diete recomandă scăderea până la 1,9, chiar 1,7 grame de sodiu pe zi, pentru că sodiu este responsabil de aceste retenții hidrice și de aceste creșteri de risc de accident vascular. De asemenea, dietele recomandate după accident vascular și în prevenție de asemenea, sunt bazate, în primul rând, pe consum constant de fructe și legume. Adică tot ce înseamnă autohton, pentru că e foarte important, aceste diete se referă la nivel mondial la persoanele care locuiesc în diverse zone, iar noi ca români va trebui să consumăm alimente integrale și alimente autohtone, pentru că producerea lor aici este foarte importantă, drumul lor de la producător până pe masa noastră să le consumăm, este foarte important să fie cât mai scurt, să fie cât mai puțin poluat și alimentele să rămână cât mai curate. Deci, în primul rând, aliment integral, aliment românesc. Apoi, foarte important este ca legumele și fructele să fie consumate la fiecare masă. Deci, fiecare masă principală va avea una sau două porții de legume, fie gătite, fie sub formă de salată, iar gustările dintre mese vor fi, de asemenea, fructe autohtone. Așadar, creștem numărul de antioxidanți, creștem numărul de potasiu, urmărim creșterea potasiului care luptă practic cu se opune creșterii tensiunii arteriale, spre deosebire de sodiu care o crește. O dietă bogată pe calciu, adică lactate fermentate, dar semi-degresate, niciodată integrale. Dacă vorbim de sana, lapte bătut, iaurt de băut, chefir, care este minunat, este recomandat 1,5 maxim 2% sau poate chiar mai puțin ecremat dacă e vorba de un pacient care are și colesterol foarte mare. Calciul deci este adus și probioticele sunt aduse de aceste lactate fermentate. Brânzeturile nu se mai recomandă cele autohtone. Una dintre diete DASH Diet, care este dieta DASH, care este special făcută și construită la nivel mondial și urmată la nivel mondial de pacienți, chiar nu recomandă brânzeturile. Iar noi avem în cultura românească, în bucătăria românească, avem telemeaua. Ei bine, atunci când s-a suferit un accident vascular sau se previne accidentul vascular, cantitatea de telemeaua va fi redusă undeva 100-150 de grame pe săptămână și va fi înlocuită de brânzeturile autohtone care nu conțin sodiu. Adică știm bine cașul, urda, mozzarella se face și în România, acum brânzeturile proaspăt scurse și la fel ne referim și la lactatele fermentate care sunt recomandate. Peștele este foarte important în dieta de prevenire și de tratare post-accident vascular, deci după ce a fost suferit. Ne referim la peștele gras și, în general, când vorbim despre proteine în dieta de prevenție și de tratament de accident vascular, vorbim despre peștele gras și carnea slabă. Asta trebuie să urmărim în dieta unui astfel de pacient. Adică peștele gras înseamnă pește dietetic, dar care să aibă omega-3 în structura lui, să nu fie un pește alb slab, ci vorbim despre un somn dacă vorbim de peștele românesc, dacă ne putem permite, vorbim și de somon de o dată, de 2 ori pe săptămână, dar să nu fugim de macrou, să nu fugim de peștele gras, care gătit dietetic își păstrează proprietățile. Adică nu prin prăjire, ci prin fierbere, la grătar, la cuptor, cum spuneam, sau copt, sau pur și simplu la abur gătit. Când vorbim despre carne, proteine din carne rezultate, ne referim la carnea albă, nu carne roșie. Un dușman al vaselor de sânge este, și al colesterolului, nivelul de colesterol, este carnea roșie. Maxim o dată de 2 ori pe lună. În rest mâncăm tot ce înseamnă piept și chiar și pulpă de pui, de curcan, de pasăre de țară, care a fost hrănită cu porumb ideal, pentru că și hrana animalului este foarte importantă. Dacă vorbim despre tot ce înseamnă nuci, semințe, grăsimile sănătoase sunt foarte importante, echilibrate din punct de vedere nutrițional, adică cele care își păstrează proprietățile doar la temperatura camerei. Și aici vorbim despre uleiul de măsline, care, dacă e gătit
nu mai are niciun fel de beneficii. Dacă este adăugat după gătire, este minunat. Deci putem găti românește, dar cu ulei după gătire adăugat. Sare puțină, ulei după gătire, deja avem mâncare dietetică care ne ajută să combatem apariția unui astfel de puseu. Fructele, spuneam, autohtone de culoare cât mai închisă, frunzele verzi, tot ce înseamnă salate, spanac, toate legumele verzi iarăși ne ajută și toate acestea combinate în mod constant în fiecare zi, o porție adăugată la fiecare masă din toate aceste grupe de alimente, practic ne ajută mult. Nu este permis grapefruitul și nu este permis ceaiul de sunătoare sau extractele de sunătoare, pentru că acestea anulează multe din beneficiile medicației. Foarte importante în echilibrul după accident vascular, ca stil de viață mă refer, este mișcarea. Recomandarea este ca persoana care urmează un astfel de program să facă mișcare după fiecare masă. Mișcare nu înseamnă sport. Mișcare înseamnă ca după micul dejun să urce un etaj, să coboare un etaj. Mișcare înseamnă un sfert de oră de mers pe jos după prânz și după cină, în așa fel încât alimentele să intre în absorpție, să intre în digestia, să se facă corect și nivelul glicemic al zahărului din sânge să fie în permanență reglat. Hidratarea este și ea foarte importantă, apă de bună calitate, apă naturală, românească, slavă Domnului, avem în jurul nostru și 30 de ml de apă pe kilogram corp pe zi de apă hiposodată, cât mai puțin sodiu să fie, și asta vedem pe eticheta alimentară, să fie prezentă în apa pe care o consumă, plus ceaiurile, atenție și la excesul de ceai, pentru că unele sunt diuretice și la fel pot produce variații ale tensiunii arteriale. Post-accident vascular nu este recomandat consumul de alcool, asta în menținere atunci când se intră într-o remisie și un echilibru de pe termen lung, atunci, o dată pe săptămână, se pot face aceste excepții.